ziua! Bună ziua! Arătați foarte interesant. Mulțumesc! Mi se spune des, probabil din cauza că sunt format din 4 părți. Cap, gât, corp și coadă. Iertați-mă, dar care este capul? Capul este acesta, cea mai mare parte. Gât, corp, coadă. În caz de tumori, capul este partea care devine afectată. Dar sunteți bine, da? Da, sunt bine. Deși, sincer să vă spun, mi-aș cam dori să locuiesc în altă parte. Nu vă place să locuiți în spatele stomacului? Nu, stomacul este în regulă, dar unde locuiesc eu, mereu dau cu capul de intestinul subțire. Și recunosc, e foarte convenabil că locuiesc atât de aproape de muncă, dar ar plăcea să am vedere și eu la o tiroidă, la niște amigdale, ceva, mă înțelegeți. Cum este la muncă? E greu? Că din câte am înțeles aveți de îndeplinit și funcții endocrine și funcții exocrine. Munca exocrină este foarte lejeră. Tot ce trebuie să fac este să-l servesc pe intestinul subțire cu un suc la jumate. Ce fel de suc? Un digestiv care conține 3 tipuri de enzime. Proteaze care digeră proteine, amilaze care digeră amidonuri și lipaze care digeră grăsimi. Pare foarte relaxantă munca asta exocrină. Deocamdată este, pentru că din fericire dumneavoastră nu consumați alcool. Și dacă îmi plăcea să mai trag la măsea? Ocazional, nicio problemă. Dar dacă beți de stingeți, eu de supărare mă consum, la propriu. Vedeți dumneavoastră, enzimele de care vă spuneam încep să lucreze înainte ca eu să le secret și în loc să digere mâncare, mă digeră pe mine și faceți pancreatită. Bine, nu imediat. Sunt genul care țin în mine. Cum să vă spun, am personalitate de nevastă. Ani de zile aveți impresia că sunteți sănătoasă, că totul este în regulă și deodată mă inflamez și vă spun cât de mult m-a deranjat că ați băut în toți acești ani. În regulă. Am să mă asigur că munca exocrină rămâne o plăcere atunci. La munca endocrină cum e? Cum să fie? Ca în orice familie. E greu, dar e și frumos. Am 2 hormoni pe care îi secret, fată și băiat. Felicitări! Cum îi cheamă? Pe fetiță o cheamă insulina și pe ăla mic îl cheamă glucagonul. Și se înțeleg? Trebuie să vă spun, au personalități total opuse. Insulina vrea să iasă afară de îndată ce începe să ningă cu zahăr în sânge, pe când glucagonul are chef de joacă doar atunci când s-a potolit din soarea. Sunt cuminți? Sunt foarte cuminți. Și deștepți. Ah. Când nu aveți suficient zahăr în sânge, glucagonul se duce în vizită la ficat și la mușchi și îi roagă să vă dea din rezervele lor. Și dacă nici ei nu au suficient? Atunci se duce la celulele grase și le roagă să vă ardă grăsimile pentru energie. Ce băiat descurcăreț! Da, cu insulina e mai greu. Cum așa? Păi ea adună tot zahărul care se așterne în sânge, îl duce la mușchi, la ficat și ce rămâne în plus îl duce la celulele grase. Dar vedeți dumneavoastră, dacă se duce la celulele grase în vizită prea des, ele nu mai vor să o primească și încuie ușa. Ce nepoliticos! Nu pot să le condamn nici pe ele, că n-au atâta spațiu de depozitare, e greu. Și devin, cum zic eu, insulina bate la ușă, ele nu aud, devin ceva cu R. Rezistentă la insulină? Da. Devin rezistentă la insulină, dar noi trebuie să scăpăm de zahărul ăsta din sânge cumva, așa că eu produc și mai multă insulină până o auzi cineva. Păi și nu e solicitant să produceți așa multă? E foarte solicitant. Și în timp eu obosesc, nu mai pot să o produc cum trebuie, apar probleme și mai mari. E greu să crești fete. Prevenim rezistența la insulină? Că din ce am înțeles este ceea ce precede diabetul de tipul 2. Pentru asta trebuie să-l lăsăm pe glucagon să iasă cât mai des la joacă. Așa e cu copiii. Dumneavoastră trebuie să faceți mișcare ca să consumați rezervele de zahăr din mușchi, din ficat, cât se poate din celulele grase, ca atunci când insulina vine în vizită să fie bine primită, că are unde să depoziteze tot zahărul din sânge. Așa am să fac. Bun. Era să uit. Timusul vă transmite salutări. Vai, și eu. Ce organ de treabă. Datorită lui o am pe insulina mea. Dacă nu era el, nu o mai cunoșteam niciodată.
celulele T de mult mi-ar fi distrus celulele beta care o secretă. Dar să știți că în ziua de astăzi, cei cu diabetul de tipul 1 pot adopta insulină prin injectare. A, da? Ce frumos! Mi-ar plăcea tare mult să vă fac cunoștință cu glucagonul și insulina. Și mie mi-ar plăcea să-i cunosc. Poate o să facem o emisiune specială pentru hormoni. Apropo de ei, glucagonul îmi cam șoptește că trebuie să mergem la masă. În regulă, haideți să mergem. Mi-a părut bine de cunoștință. Transmiteți-le salutări din partea mea. La revedere! Insulina! Insulina, ninge, hai afară! Insulina!